Hello, dragilor! Eu sunt Ionela, bine ați revenit sau venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom face, după cum am promis, colecția mea de parfumuri Avon și Oriflame. O să vedeți că nu am foarte multe, însă colecția este mereu într-o continuă dezvoltare, apărând de la campanie la alta multe parfumuri. Și la final o să am și un alt parfum extra. Pentru că eu nu am parfumuri scumpe, prefer să-mi iau parfumuri cu discount și să încerc cât mai multe decât să dau bani foarte mulți pe un parfum. Vom începe cu parfumurile de la Oriflame. Și după cum am promis, urma să-mi ajungă din nou acest parfum All or Nothing, cel clasic. O să-l desfac să-l și pulverizez imediat. Așa arată sticluța. Pe raftul meu de parfumuri dă foarte bine aceste sticluțe, sunt foarte luxoase. La primul puf îmi place. Să încerc să spun și câteva dintre note. Este oriental, vanilat, fructat, cu neroli, smeură și vanilie. O să-l testez și o să văd despre ce este vorba. L-am și pe al doilea apărut, și anume All or Nothing Epifly. Tot la fel îmi place foarte mult. Pe acesta l-am luat cu doar 5 lei, având la început înscrierii, având comenzi de peste 1000 de lei, am putut să mi-l aleg cu doar 5 lei, iar pe acesta cu 40 de lei și 600 de inimioare. Sunt niște parfumuri destul de scumpe, când nu sunt la ofertă sunt chiar și 250 de lei. Eu sunt mulțumită că le-am putut lua la așa preț. Următorul pe care îl așteptam, Giordani Gold Essența. Pe acesta l-am mai avut. L-am luat și cu 5 lei, tot la fel din inimioare odată. Nu din inimioare, din programul acela de 1000 de lei. Dar o bună prietenă de-a mea l-a vrut, i l-am dat ei. Apoi l-am luat și din inimioare și mi l-a luat mama mea când a venit în vizită. Și acum l-am luat din nou la inimioare cu 35 de lei și 600 de inimioare. Cred că îl știe toată lumea, este Giordani Gold Essența clasic, cu flori de portocal, lemn de Toscana, bergamotă, și ele arată foarte bine, sunt foarte luxoase pentru și zic că sunt mai mult decât suficient ca și parfumuri. Pentru gustul meu, cel puțin, îmi place. Miroase mereu fresh de la portocală. Am făcut un decor cu trandafir datorită faptului că avem parfumuri florale. Un alt parfum primit de la doamna Alina la înscriere este Miss Giordani Floral. O frumusețe de parfum și acesta, cu bujor, neroli, asomie, tuberoză și ilang-ilang. Mie îmi pare că miroase a toamnă, deși eu îl folosesc deja, dar mi se pare că miroase a strugure. Îmi place foarte mult. Un parfum potrivit de vară îl văd eu, acesta este Poses Absolut, la fel, cu rodie și note lemnoase. Este superb și acesta, pentru că îmi place rodia.
O altă frumusețe care a apărut vara trecută și de care mă voi bucura și vara aceasta, deja am consumat din el și am început să-l folosesc de câteva zile, este acest parfumel Whisper of Me, un parfum suculent, dulce, fructat, cu note de esență de lemn, flori și o gutuie par, mi se pare mie că miroasă. Îmi place foarte mult și o să le vreau pe toate să le am mereu în colecție, pentru că sunt parfumuri foarte bune și decente la preț. Parfumul 2023 consider de la Oriflame că este acesta, după cum se poate vedea l-am și terminat jumătate. Giordani Gold Esența Supreme cu ananas, flori albe. Este pasiunea mea din 2023. Îmi place, l-am deja într-o cutie nouă, pentru că îl vreau mereu să-l am în stoc. Sunt destul de persistente și destul de frumoase. O altă pasiune de-a mea, Love Potion Senzual Ruby. Ciocolată neagră. Cine nu-l știe, ciocolată neagră, lemn de cedru, fructe de pădure. O superbitate, mie îmi plac parfumurile foarte dulci, ciocolatii, fructate. Și acesta nu îmi va lipsi niciodată din colecție, la fel. L-am prins la o ofertă bună luna aceasta și îl voi avea mereu în stoc. Din aceeași gamă, Love Potion Cherish. O cireașă neagră. Nu prea m-a încântat așa pentru că mi-mi plac parfumurile dulci, dar este un parfum bun și chiar de câteva zile am început să-l port, mai ales seara. Este mai amărui. Din aceeași gamă avem și Senzual Ruby, cred că clasic. Este clasic, cel cu arome de coniac, ceva, dacă nu mă înșel. Nu prea mă încântă nici acesta, deci nu le voi recumpăra. Va redeveni în colecția mea doar Senzual Ruby. Și un alt Love Potion. Am consumat ceva din el, dar nici acest miros nu mă dă pe spate. Am cu senzual. Love Potion Secret cu ciocolată albă, căpșune. Este frumos, dar nu este pe gustul meu. Mi-a căzut decorul. Așa, mergem mai departe. Magnetista, pe care l-am câștigat la o tombolă. Un parfum frumos, tot la fel, dar nu o să-l mai vreau după ce îl termin să mi-l recumpăr, doar dacă îl primesc, pentru că vreau să mai încerc și altceva. Este cu coacăze, un parfum frumos, după cum am zis, dar nu va mai redeveni în colecția mea pentru că l-am mai avut și în trecut și vreau să mai încerc și altceva. O altă iubire, deși mai am două, am mai câștigat unul de curând este Amber Elixir, cel clasic. Mai am puțin în el. Mie îmi place mai mult acum în sezonul cald decât în sezonul rece, pentru că îmi plac parfumurile mai puternice și se simte mai puternic acum. L-am avut și pe cel Mystery, dar nu m-am împăcat deloc cu el și l-am dat neapărat, n-am putut cu el sub nicio formă. Unul
din nou cumpărat, din nou cu 5 lei luat. Este Divine exclusiv. Este frumușel, dar tot așa. Sunt niște parfumuri destul de cumințele pentru ce-mi place mie. Cu căpșuni sălbatice, mandarină, bujor, iasomie, vanilie și paciuli. Unul acum de vară este Divine clasic cu iasomie, trandafir, violetă, mosc alb. La fel, nu îl voi mai recumpăra din gama aceasta pentru că sunt suave, dar mă voi bucura de acestea pe care le-am avut. Și încă unul câștigat din nou la o tombolă, pentru că nu mai este în catalog, cel puțin de când sunt eu înscrisă, este Divine Royal, cu piper roz, vanilie, lemn de santal și cireșe. Tot așa, este foarte suav pentru gusturile mele, dar acum de vară, fiind mai fresh, cred că sunt potrivite. O frumusețe pe care am luat-o și pe care am mai câștigat-o din nou este acesta, perfect de vară, mai ales prin casă, pentru a-l reîmprospăta odată la câteva ore. Este foarte frumos. Volare tender, un trandafiraș frumos. Și ultimele parfumuri, cele mai noi apărute acum, sunt acestea, Every Me, Queen, cu marmeladă, paciuli, diviris. Nu m-au încântat foarte mult, sunt niște ape de toaletă slăbuțe pentru mine, dar prin casă văd că am început să le folosesc și ca parfum de cameră și mai este din aceeași gamă Every Me Rose, tot la fel cu un trandafiraș suav, dar plăcut. Pentru perioada asta, plăcut. Și ce mai am din gama acesta ce am luat de curând pentru poșetă, varianta de poșetă, Eclat Femme Weekend, pentru a-l vedea cum miroase. La fel, un parfum fresh, cu note de mandarină și cu note de piersică și flori albe. Parfum fresh, nu o să-l recumpăr în variantă mare pentru că vreau să mai testez și altceva și vor apărea unele noi, după cum am spus și în unboxing. Momentan cam aceasta este colecția mea de parfumuri Oriflame și vom trece imediat la colecția de parfumuri Avon. Bun, și revenim acum cu colecția de la Avon. Am făcut o mică pauză pentru că nu am loc suficient aici ca să le expun pe toate odată. O nouă iubire de-a mea, tot așa de 2024, scuze, este Attraction Classer. Suculent, cu pară, un parfum foarte fain, dulce, un nectar oriental, cu un nectar de miere, acord skin to skin, o pară suculentă, superbă. Am folosit din el și din nou l-am primit într-un program și mă bucur că îl mai am. Attraction Classic. La fel, îl iubesc. Acestea două vor fi mereu în colecția mea pentru că îmi plac foarte mult. Sunt la a doua sticluță deja de la el. Și din această gamă mai avem Attraction Intense cu cocos, cu o nebunie de parfum. De vară, îl văd potrivit de vară. Bun.
Cam atâta au fost din această gamă. Trecem la gama Faraway. Și am așa, Faraway Glamour. Îmi place. Este un parfum frumos. L-am în varianta de 100 de ml, l-am consumat cam aproape jumătate. Deja l-am mai primit tot așa în competiția cu cuțitele, dar nu știu dacă o să-l mai aduc în colecția mea, pentru că este frumos, doar că vreau să mai încerc și altceva. O altă nebunie de-a mea este la jumătate deja, l-am făcut și cadou și îmi place foarte mult și îl mai și am. În varianta veche deja această variantă o să-l dau cadou acum pentru o persoană dragă mie. Cu Regina Nopții. Este superb, îmi place. Persistă, n-am ce să-i reproșez. O să-l vreau mereu în colecția mea. O noutate de anul trecut este acest Faraway Shane. Nu-mi place. Adică este plăcut, este fresh așa, nu este pe gustul meu. L-am mai primit deja într-o competiție. Nu știu dacă o să-l mai folosesc pe acesta vara aceasta, dar nu o să-l mai aduc în colecția mea. Și încă unul din această gamă, Faraway Rebelle Diva. L-am luat din programul pentru reprezentanți, nu mai este în catalog. O notă sărată de caramel. Nici acesta nu mă încântă. Din nou, are note sărate și nu sunt pe gustul meu. Nu o să-l mai recumpăr. Și din aceeași gamă mai am varianta Rebel în varianta de poșetă. Acesta îmi place. La început nici acesta nu mi-a plăcut, sincer. Dar probabil contează mult și anotimpul când îl pulverizez. Este cu frișcă. Chiar este frumos. O frișcă sărată, un lichior de coacăze, o ciocolată sărată, ceva. Este frumușel. Am avut în varianta mare, l-am făcut cadou de 8 martie. Și persoanelor le-a plăcut. Tot în varianta aceasta și am și în varianta mare, dar nu am vrut să-l mai încep pentru că l-am mai avut în varianta aceasta mică și nu m-a dat pe spate. Este Faraway Beyond. Tot la fel cu vanilie de Madagascar, iasomie, o pară, dar tot așa nu mă încântă foarte mult. Deci nu o să-l aduc în colecție în full size. Scuze, a căzut parfumul. Și tot în varianta aceasta l-am și pe acesta Splendoria. Nici acesta l-am auzit foarte lăudat. Dar nu mă încântă. Are ceva note ude, nu-mi dau seama, nu știu notele la el. Trebuie să mă uit. Nu mă încântă mirosul. Și cam atâta din această gamă. Mergem mai departe. O altă iubire de-a mea, și cred că a multora, este Today, Tomorrow, Always, Everlasting. Sunt la a doua sticluță deja și vreau să vă zic că mai am 3 pe stoc. Atât de mult îmi place. Un floral. Un floral cu flori de migdală, cu flori de neroli, cu mosc. Este ceva divin pentru persoanele care iubesc parfumurile florale. Și persistă destul de bine. Un alt parfumel drăguț. Este
cel mai nou apărut de la ei. Este Today, Tomorrow, Always Radiance. Este frumos și acesta, doar că preferatul meu rămâne Everlasting. Acesta Radiance are o notă de, eu simt un trandafirul acela bulgăresc. El are roz absolut, căpșune, flori de portocale și este floral fructat, dar eu îl simt un trandafir bulgăresc. Îmi place trandafir bulgăresc, este frumos, deja l-am consumat aproape jumătate. Din această gamă mai am varianta mare, Today, Tomorrow, Always This Love. Este un parfum fresh. Nu prea mă omor eu cu parfumurile fresh, mie îmi plac cele dulci, fructate, florale și tari. Dar este perfect. Pentru vară este perfect. L-am folosit vara trecută când l-am cumpărat și îl voi folosi și vara aceasta. Probabil o să-l termin vara aceasta. Și cam atâta din acea gamă. Mai am și în varianta mică, așa, de la Today, Tomorrow, Always Wonder. Tot așa l-am luat să-l încerc și bine am făcut, pentru că nu prea îmi place. Are neroli, bergamotă, lemn de cedru. Deci nu mai vreau în varianta mare, pentru că am zis să nu mă aglomerez cu parfumuri care nu sunt pe placul meu. El este frumos, mi se pare mie că duce tot așa spre un parfum fresh. Dar având destule fresh și mai vin destule în colecție, n-are rost. Și tot în gama asta, să continuăm în gama aceasta mică. Mi-am luat tot pentru a testa Attraction Awakened. Nu m-a încântat foarte tare, nici acesta. Deși mie îmi place gama lor. Are o notă de fum, ceva. Deci nu va veni în colecția mea cel mare. Și tot în varianta aceasta am așa Attraction Game. Acesta mi-a plăcut. Are ceva piper roz, ciocolată neagră, note lemnoase, probabil de la ciocolată fiind mai dulce. Dar la fel, nu cred că o să-l iau și în varianta mare. Mă voi bucura de el în varianta mică, pentru că vor apărea mereu parfumuri multe. Bun, cam acestea au fost cele mici. Trecem mai departe. Din gama Rare Pearls am pe acesta. Este un parfum așa mai feminin, lemnos, cu lemn de santal, magnolie, lemn de santal. Îmi place. Am folosit ceva din el. Intenționez să încerc să-mi iau și pe celelalte, Rare Gold și Rare Onyx, pentru a face colecția. Bun. Mai avem de la Lac Sparkle cu căpșuni. Eu simt o notă de castravete în el, ceva fresh, nu prea simt căpșuna. L-am luat pe iarnă, l-am găsit la o ofertă bună, nu l-am luat atunci când a apărut vara. Este perfect acum, de vară, mi se pare mai verde, îl simt verde, un parfum verde. O să-l folosesc vara aceasta. Un alt parfum pe care l-am luat tot așa, am înțeles că este de vară și a fost lăudat, Viva la Vita. La fel, un parfum cu neroli îl simt eu, sau ceva flori albe. Este frumușel. Dar tot așa, perfect de vară îl simt. Bun. O iubire de-a mea este acesta, Incandescence Lotus, cu flori de lotus, este frumos, este foarte dulce și de aceea îmi place. Este aproape jumate.
de care mă voi bucura în continuare. Nu are o persistență mare, dar nu mă deranjează să-l reaplic. Este perfect. Din gama Eve Bacon. Acesta l-am primit tot așa într-un program. Sincer, nu m-ar fi încântat decât sticluța dacă ar fi fost așa, pentru că am mai luat din gama lor și sunt drăguțe, dar nu persistă. Și ăsta l-am primit și chiar mi-a plăcut. Are o pară tot la fel suculent în el, ceva de vis, foarte dulce și foarte frumos, îmi place. Nu știu dacă îl voi recumpăra, nu cred. Sticluța e frumoasă și el este frumos, dar din nou vreau să mai termin din ele. Și mai avem din aceeași gamă Eve Truve. Am avut și Eve Confidence. Din aceeași gamă le-am prins la o ofertă bună la început când m-am înscris în varianta de 100 de ml pe amândouă. Pe acela l-am terminat fiind cu frișcă mai dulce. Acesta este mai fresh. Îl voi termina și pe el, cu siguranță vara aceasta. Și mai am un parfumel care nu face parte din nicio gamă de aici. L-am primit cadou. Este tot așa un parfum verde. Sticluța este superbă, sculptată lebăda în el. Am văzut că se găsesc și în variante mai micuțe. Acesta, nu știu dacă scrie. Este varianta de 100 de ml. Se găsesc și cred că la jumătate, la varianta de 50. Este superbă. Tot așa este un parfum fresh de vară cu note verzi. Are iasomie, flori de portocal, neroli, un verde fresh, perfect de vară. Este un brand care se numește Gloria Vanderlei. Foarte frumos. Probabil pe viitor o să încerc să mai îmi cumpăr și eu, pentru că am văzut că nu sunt foarte scumpe. După cum am spus la început, eu în colecția mea nu vreau parfumuri destul de scumpe. Cam asta a fost colecția mea. Acum voi face și un top favorite din ele cu altă ocazie. Dar ce nu voi mai recumpăra, vă las acum, imediat. Și nu neapărat că nu prea îmi plac, probabil și deja am spus, de fapt, ce n-aș mai recumpăra. Dar așa, ca să rămână pe final, să le pun și Avon și Oriflame. Revin să-mi fac loc aici. Bun, și ce nu voi recumpăra este gama, ca să fac mai scurt așa, deja le-am prezentat pe fiecare, este gama Divine. V-am spus, sunt parfumuri frumoase, doar că nu sunt pe gustul meu, sunt mai firave și nu am de ce să le mai readuc. Mă voi bucura de ele, sunt frumoase, din nou spun, depinde de gusturi. Nu voi mai cumpăra nici Faroe Diva pentru că este un parfum tot așa sărat și nu mă încântă. Nu voi mai cumpăra nici aceste două parfumele pentru că sunt frumușele, dar cam atât. Nici acesta pentru că, din nou, nu prea îmi plac parfumurile fresh, îmi plac cele dulci. Nici acesta la fel, este fresh. Le voi termina, bineînțeles. Sunt parfumuri frumoase. Eu spun ce nu voi mai cumpăra eu din ele. Este frumos, este suculent, dar mă pot lipsi de el pentru a încerca altele. Din gama aceasta nu le voi mai cumpăra nici pe acestea și voi rămâne doar cu Sensual Ruby. Pentru că, din nou, la fel, îmi plac, dar cel mai mult întind mâna spre acela. Despre acesta nu prea întind mâna, deși este un parfum bun. Și nici spre acesta nu prea întind mâna. Doar de aici folosesc mai mult prin casă și de aceea nu mai vreau să le mai refolosesc. Adică când ies afară vreau altceva. Nici acesta nu o să-l mai recumpăr Eve Truve. La fel. Voi rămâne cu restul pe care le-ați văzut deja. Și nici din variantele mici nu voi cumpăra. Acelea le-am luat
pentru a le testa tot în ideea aceasta. Dragilor, cam ăsta a fost clipul meu. Eu vă mulțumesc. V-am spus, nu am parfumuri foarte scumpe, nu intenționez să dau banii pe parfumuri foarte scumpe. Mie mi se pare că sunt ok acestea. Pentru prețul care l-au și persistență, raport calitate-preț, este ok. Eu sunt mulțumită. Și de ce să dau banii pe parfumuri foarte scumpe când pot să-mi iau parfumuri cu reducere și totodată să-mi fac și alte programe pentru a mai beneficia și de alte cadouri pe lângă ele. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Ne auzim în comentarii să-mi spuneți care este parfumul vostru preferat de aici și la ce nu ați renunțat din colecția voastră. La ce parfumuri nu ați renunțat. Ne auzim în comentarii și ne vedem la următorul videoclip. V-am pupat! Pa, pa!